Hai să spunem povești. Hai. Cine spune povești? Da? Suntem veseli? 1, 2. Hai. Da. Pupă mama mâna. Hai. Am dormit. Așa. Și acum vorbim. Hai. Vorbim, mami, vorbim. Ce spunem? Bună dimineața, da? Hai, îl trezim pe tati? Îl trezim? Da. Hai, tati, trezirea. Tati, trezirea. Așa. Da, mami. Da. Gata. Zâmbim acum. Hai să zâmbim puțin, ha? Am zis bună dimineața, acum zâmbim. Da. Gata. Salutăm lumea, da? Bună dimineața. Da. Hai.